Bucovina Rădăuți a deschis scorul la Bacău în minutul 2 printr-o execuție spectaculoasă reușită de Georgică Popovici. Gazdele au restabilit egalitatea în minutul 74 prin Alexandru Cătău. Celălalt meci din play-off-ul seriei 1 dintre Știința Miroslava și FC Bacău s-a încheiat tot la egalitate, scor 0-0. Până la finalul play-off-ului, Bucovina Rădăuți va mai juca acasă cu Știința Miroslava vineri 3 mai, cu FC Bacău miercuri 7 mai și cu CSM Bacău sâmbătă 10 mai și în deplasare cu Știința Miroslava sâmbătă 18 mai.